focul a schimbat soarta umanității. De 1.000.000 de ani, oamenii îl folosesc să se încălzească, să mănânce, să exploreze și să cucerească noi lumi. Cu ajutorul focului, au ajuns chiar și pe lună. Am învățat să-l controlăm pe deplin pe la 1400, de când sobele de teracotă ne încălzesc casele și sufletele. Și cu toată evoluția tehnologiei, oamenii încă nu renunță la ele. Ne explică de ce George Radu Stelian, directorul general al fabricii Teracota. Aici, la Mediaș, noi spunem o poveste. O poveste începută în anul 1906 de către un sas, domnul Iulius Gref, continuată după peste 100 de ani tot de un sas, domnul Uwe Drazel. În această perioadă, fabrica a avut mai mulți proprietari, dar de atunci și până în prezent, ea produce cafle din teracotă presate și pictate manual. În traducere mot-a-mot din latină, teracota înseamnă pământ ars și se fabrică de peste 10.000 de ani. De-a lungul timpului, oamenii au reușit să îmbunătățească proprietățile acestui pământ. În momentul de față folosim argile refractare și caulinoase, asta înseamnă o argilă care reține căldura și una care o eliberează treptat în timp, din aceleași cariere ca și strămoșii noștri. Ele s-au păstrat de-a lungul timpului, respectiv de la Medjediaș, de la Șumcuiuș. Și uite așa se aduce săptămânal pământ de la sute de kilometri pentru a respecta rețeta originală de la 1906. La materia primă intră 500 de kg de rebut ars, 130 de nisip, vine 400 de șuncuiuș și 460 vine de mecilia. Ca la orice rețetă care se respectă, ingredientele teracotei sunt dozate cu grijă, apoi măcinate într-un utilaj identic cu cel folosit acum 100 de ani. Când se ajunge la consistența dorită, se cerne totul până se obține un praf fin. Mai trebuie adăugată doar apă și aluatul celebrelor cahle de teracotă din Mediaș e gata. Pasta se frământă bine pentru a fi omogenă și apoi începe lungul drum către atelierul unde se modelează stratul de bază. Meșteșugul producerii cahlelor este păstrat cu sfințenie de generații, aproape ca într-un muzeu viu, pentru ca fiecare dintre cele aproximativ 30 de sobe care ies din fabrică în fiecare lună să reziste o viață. Materia de bază se așează cu grijă pe niște suporți din lemn rezistent. Apoi Claudiu începe să pregătească stratul superior al cahlelor, angoba. Aceasta este o pastă ceramică făcută dintr-un amestec de nisip foarte fin cu caolin și apă. După ce compoziția lichidă este pompată într-o presă cu filtru, angoba este adusă în atelier, unde începe procesul migălos prin care este întinsă peste bază. Prezența stratului de angobă garantează imprimarea perfectă a modelului de pe mulaj, dar și o culoare ideală a piesei finale. După ce pasta proaspăt preparată este întinsă uniform, cu răbdare, la mână, urmează procesul de finisare, unde e nivelată cu o drișcă. Totul trebuie să iasă perfect, așa că, după aplicarea angobei, se fac măsurători precise și se pun marcări pentru tăierea conform cerințelor. Cahlele sunt cărămizile pe care le folosește un sobar pentru a construi fața exterioară a unei sobe sau a unui șemineu. De aceea, dimensiunile constante sunt extrem de importante. Dimensiunile standard ale cahlelor sunt 22 pe 24 cm, iar la partea de colț avem 22 pe 24 plus 11 cm partea laterală. Ca toate lucrurile simple și de calitate, procesul este de fapt foarte complicat. Fiecare fâșie de pământ este presată manual, într-o matriță cu motive decorative reliefate. Ca un profesor răbdător, Nicolae formează cu mare atenție și spatele cahlei. Din același material, confecționează un colac care poartă un nume foarte complicat, rumf. Acesta are rolul de a lega cahlele între ele, când soba va fi construită. După o scurtă perioadă de uscare, se îndepărtează mulajul și identitatea cahlei este în sfârșit dezvăluită. În arhiva fabricii avem peste 300 de modele.
de cahle, în mare parte replici după cahle vechi, cahle din Transilvania și din diferite zone ale țării. Datorită colaborării foarte bune care avem cu diferite muzee din țară, am reușit să facem replici după catalogele prezentate de ei. Aventura cahlei nu se oprește aici. După îndepărtarea mulajului, urmează un lung proces manual de finisare, care îi dă fiecarei piese o amprentă unică. Fiecare cahlă trece prin mâinile unui maestru, care îi corectează muchile și îmbinările și umple micile goluri rămase cu angobă. Nici o imperfecțiune nu rămâne nedepistată. Se dau găurile de prindere în rumfi, apoi se finisează cu apă, pentru ca suprafața să fie cât mai netedă. În cele din urmă, cahlele se odihnesc pe rasteluri din lemn la uscat. După ce piesele sunt finisate, ele sunt scoase în uscătorie, unde rămân o perioadă de timp în funcție de anotimp. Dacă este vara, undeva la 2 săptămâni, iar pe timpul toamnei și a iernii, peste 3 săptămâni, deoarece uscarea este naturală. Nu putem grăbi procesul de uscare, deoarece piesele se contorsionează dacă le uscăm prea repede. Și din acest motiv, dacă cineva dorește să cumpere o sobă de la noi, durează cel puțin 2 luni până la livrare. Cahlele uscate coboară cu viteză în atelierul de glazurare. Prima glazură ceramică a fost folosită în Mesopotamia, acum aproape 3000 de ani. Dar trebuie să știți că meșterii de la Mediaș, deși prețuiesc tradiția, folosesc o variantă modernă de glazură, cea fără plumb. Aceasta este absorbită imediat de argila bine uscată și are un dublu rol. Conferă rezistență cahlelor și, după uscare, poate fi pictată mult mai ușor. Odată cu cahlele, ajungem și în atelierul de pictură. Aici, modele tradiționale pline de farmec prind viață, odată cu aplicarea culorilor. În această etapă, vopseaua pare desaturată, dar după ardere, culorile se intensifică, iar pigmenții capătă o nuanță specială. Clienții care vor să-și pună amprenta pe viitoarea lor sobă au aici ocazia să-și picteze singuri o cahlă, în ce combinație de culori doresc. După ce piesele sunt glazurate, ele sunt introduse în cuptor. Timp de peste 100 de ani, acest cuptor a fost funcțional. Acum noi l-am recondiționat și îl păstrăm doar să-l arătăm oamenilor care doresc să vadă exact cum se lucra în trecut. Principiul de funcționare a cuptorului este foarte simplu. Oamenii încărcau marfa, o depozitau pe jos, se zideau ușile la propriu, se lăsau 2 fante, în dreptul cărora se așezeau niște piese glazurate și din când în când se scoteau piesele să vadă arderea dacă este ok sau nu. Cuptorul are 6 arzătoare pe parte, 6 pe cealaltă. Focul venea așa în tavan, apoi prin gurile din podea, gazele arse erau evacuate. În momentul în care arderea era completă, trebuia efectiv rupte zidurile și se descărca cuptorul. În momentul de față, arderea o facem într-un cuptor mult mai nou, datorită consumului redus de gaze și performanțelor sale. Și păstrăm doar amintirea vechilor cuptoare. Prin ardere, cahlele devin stabile din punct de vedere mecanic și glazura de pe fața exterioară capătă luciu. În primele 4 ore, arderea e mai lentă pentru a usca bine piesele. Apoi focul se încinge la peste 1000 de grade Celsius timp de 14 ore. În ultimele 6 ore, cahlele sunt răcite lent, pentru a nu risca să se fisureze. Acum intră în scenă maestrul sobar Marcu Nicolae. În sfârșit, cahlele pot fi asamblate, iar produsul final începe să capete formă. Până în acest moment, fiecare cahlă a fost luată în mână de cel puțin 30 de ori. Și soba încă nu e gata. Mai are nevoie de mecanismul care va susține propriu-zis focul. Pereții sobei sunt căptușiți cu cărămizi mici de teracotă, apoi se tencuiesc, tot manual, cu un amestec ecologic din nisip și lut galben. La final au mai rămas detaliile esențiale: vatra focului, care se face din cărămidă refractară, și fumurile sobei, care, după cum v-ați dat seama doar din denumire, au un rol extrem de important. Fumurile sunt, de fapt, un labirint de canale construit în trepte. Cu cât drumul fumului în interior este mai lung, cu atât mai eficientă este soba de teracotă. Și iată, în sfârșit, soba e gata, o adevărată operă de artă unică și, în același timp, foarte practică.